pasionat de public speaking de mai mult timp, eram foarte încântat când am descoperit public speaking sportul la București și am știut sigur că vreau să fac ceva în sensul ăsta și la Cluj. Pentru început am ținut un speech, nu știu câți dintre voi au fost la speech-ul meu data trecută, de fapt acum câteva dăți în urmă. A fost un speech despre prejudecăți și mi-a părut foarte, foarte interactiv. Publicul a reacționat foarte bine și m-am simțit foarte încântat să primesc feedback. Și am văzut într-adevăr utilitatea, fiind aici în față, a ceea ce înseamnă Public Speaking Support Group. Și o să vorbim de asta puțin mai încolo. În al doilea rând, am știut foarte clar că vreau să aduc evenimentul și la Cluj. De asta am luat legătura cu cei care organizează în București, respectiv Răzvan și Palui. Și am știut foarte clar că vreau să-mi adun și eu o echipă la Cluj și să implementăm proiectul ăsta. De asta astăzi, după 10 ore de mers cu trenul azi noapte, am zis că vin să moderez și o sesiune Public Speaking Support Group. Bun. Ca de fiecare dată, Public Speaking Support Group are anumite reguli după care funcționează. Practic, noi creăm aici un cadru în care noi, cei pasionați de Public Speaking, venim să ne îmbunătățim calitățile de vorbitori în public. Să ne îmbunătățim atât abilitățile de vorbit, cât și abilitățile de feedback. Feedback-ul e o componentă foarte importantă la Public Speaking. Feedback-ul e important și la Public Speaking Support Group pentru că el creează practic spațiu, să zicem, prietenos și încurajator pentru cei care într-adevăr vor să învețe mai mult despre Public Speaking și vor să-și exercite abilitățile de vorbit în public. De aceea, aș începe cu câteva mici reguli, chiar dacă mulți dintre voi le-ați mai auzit în edițiile anterioare. În primul rând, scopul Public Speaking Support Group e chiar să creeze acest spațiu. Acest spațiu de exercițiu, acest spațiu de improvizație, acest spațiu de învățare și spațiu de primire și acceptare de feedback, da? Din partea celor din sală. De asta fiecare participant din sală are un rol la Public Speaking. Eu am rolul să moderez sesiunea astăzi. Răzvan are rolul de a filma sau de a întreține echipamentele astea. Voi aveți rolul de a da feedback și o parte dintre voi chiar de a ține speech-ul. De asta fiecare dintre voi are neapărat un rol în cadrul Public Speaking Support Group și aș vrea să vi-l asumați cu maximă responsabilitate. Bun, acum, mici reguli de bază. Nu se aude spate? O să vorbesc puțin mai tare. Ok. Nu se aude? Nici acum? O să încerc eu. Nu știu dacă vorbește. Da? Bun, aș vrea prima și prima dată să văd câți dintre voi au mai venit la public speaking. Și aș vrea să ridicați mâna, să-mi dau seama că câți sunt veterani aici. Bun. Așa, cât sunt pentru prima dată aici? Avem și persoane pentru prima dată, mă bucur. Câte persoane sunt la a doua întâlnire, doar? Bun, perfect. Acum că mi-am dat seama, întotdeauna sunt oameni noi și întotdeauna sunt oameni care vin de mai mult timp la public speaking. De asta pentru cei noi o să spun foarte clar că încurajez foarte tare și pun accent foarte mult pe spațiu prietenesc. Pentru că spațiu prietenesc, practic, ne dă posibilitatea să putem exersa, să putem veni cu încredere aici în față, fără să ne cenzurăm emoțiile și fără să ne gândim la ce-i bine și ce-i rău, ci doar să ne exersăm abilitățile de vorbit în public. Și pun accent și pe cei din sală să acorde feedback, dar feedback în adevăratul sens al cuvântului. Ce înseamnă feedback? Înseamnă să ofer o părere personală, deci feedback este despre mine și ceea ce simt eu, vis-a-vis de un lucru. De asta încurajez feedback-ul să fie centrat pe ceea ce cred eu, pe părerea mea, dar livrat într-o formă pozitivă. Apreciez cei care apreciez foarte mult să dați feedback având două componente. Componenta de îmbunătățire, da? În care spuneți celui din față ce ați îmbunătăți sau ce ar fi bine sau credeți voi că ar îmbunătăți calitatea speech-ului sau abilitățile de vorbit în public. Și totdeauna, și țin foarte mult, să încheiați cu un feedback apreciativ. Adică ce v-a plăcut foarte mult din speech-ul celui din fața voastră.
Cred că știți foarte bine, cei care ați venit de mai mult timp, formatul Public Speaking Support Group este unul foarte simplu. O să fie speech-uri de 10-15 minute maxim, urmate de feedback, după care se continuă cu următorul speech. Astăzi o să avem numai 5 speech-uri. Sper să nu depășim timpul și toată lumea să plece la timp acasă. Întotdeauna feedback-ul are 3 componente la rândul. Feedback-ul personal, cel care vine în față și ține un speech, imediat după speech își acordă un feedback. Feedback-ul este și din partea celor din sală, este atât feedback-ul acordat la microfon, da? O să trec cu microfonul din sală și o să dau ocazia celor care vor să dea feedback direct, este și feedback-ul scris pe hârtiuță. Da? Avem aici mai multe materiale și o să vă împărțim prin sală, astfel încât să puteți da feedback și scris. O să mai ofer și eu un mic feedback, după care participantul poate lua loc din nou în sală. Aș vrea tare mult să înțelegeți că feedback-ul este un cadou. Da? Atât pentru cel care vine în față, cât și cel care stă în sală și dă feedback. Fiind un cadou, la un cadou se zice mulțumesc. Da? Și se primește cu toată bucuria un cadou. De asta aș ține tare mult ca cel care primește feedback să fie foarte atent. E un moment foarte bun de învățare. Atunci când primești un feedback și ești atent la ceea ce ți se spune, poți să înregistrezi chestiile care au mers bine, chestiile care merg îmbunătățite, decât să te concentrezi pe a da o replică. Feedback-ul este despre a da, cel care dă feedback, și despre a primi, cel care primește feedback. De asta vreau să-l priviți ca pe un cadou. Și eventual chiar să ziceți mulțumesc celor care îl dă. Ce ar mai fi de zis? Bun. Un alt aspect și cred că ultimul înainte să începem. Aș vrea să vă concentrați feedback-ul din punct de vedere al pasiunii voastre despre ceea ce vreți să prezentați. De ce spun asta? Că odată vorbim despre o pasiune, prezentarea voastră o să fie mult mai autentică, o să fie mult mai plină de sharing, da? O să fie mult mai dedicată celor din sală. Nu vă gândiți în timpul speech-ului foarte mult la cum vă prezentați, dacă ați spus vreo greșeală, nu vă concentrați foarte mult pe asta. Încercați să puneți accent pe ceea ce scoate în evidență speech-ul vostru, pe pasiunea voastră pusă în speech-ul vostru.